Ce faceți, mă? Ne-am întors din morți. Alo, băiatul, care e tariful? Băiatul. Am întors la o platformă pe care am vizitat-o astă vară, dar prin care nu cred că am explorat mai mult de 50%. Eram în grabă atunci sau nu mai știu exact de ce și acum ne-am întors ca să poate reușim să o epuizăm. These vast hangars, stripped by scavengers, tell the story of one of the oldest and most complex factories in Romania, whose ruins stretch over dozens of acres. Established in 1959 and bankrupt in 2007 after a series of failed privatizations, the factory manufactured mechanical transmission systems. Asta e clădirea cu laboratorul. Ce e aici? Ce e asta, un butoi înfipt în perete? Asta e un butoi înfipt în perete, nu? Work protection posters hang on the walls like apocryphal records of an ancient civilization. Ce-ați găsit aici? Ce e asta? Epoca disco. Fii atent ce mișto. Pantaloni bazați. Nu fi proletari zombie. Mișto asta e asta. Uite, avem de la o competiție sportivă un fotbalist medaliat. Îi strânge mâna, cred că un ștab. Iar astea erau trecute astea care piesele de rebut. Rebuturile. Uite aici, avem către șeful de secție. Auzi, poate să niște șosete. Avem aici, uite, ștabul felicită pe toalete de echipă de fotbal la fabrici, sau barna. Aici avem subsemnatul Bârzu Ioana, angajată la secție Tralala. În calitate de rectificator, vă rog a aproba o lună de zile de învoire prin recuperare, începând cu 12/1/2000. Deci în 2000 încă mai funcționează. Vandalism did not spare the niche of this building. Asta tot Dar e metalică. nu mă, dar pe casă, chiar o fundă. Și din metal, din tablă. Avem o autorizație de macaragiu la sol, de la sol. Scrie carnet de notă. În 2006 s-a terminat toată treaba. Chiar du-te și acasă, asta în 2006, Macalagiu. Chirițescu Eugen. Am descoperit aici niște cârlige, ca de abator. Și o mică simulare de SO. Toate dimensiunile sunt acolo. Hala asta, deci, și-a dat duhul prin 2006, văd. Cam așa se oprește. 2006. This dark corridor leads us like a castle keeper to another part of the factory. Prieteni, unității micronul, gramul, secunda, în slujba eficienței economice. Uite ce mișto sunt cutiuțele astea dacă le recondiționezi. Every production hall had a mini canteen. Foarte mișto. Cum a rămas cu păhărelul acolo. Oatelă, ce e? Da, oatelă este. A rămas acolo? Da. Cine are șoturi? Tequila. Și aici avem niște afișe de prim ajutor. Ia-te.
Așa să le mergi pe astea puțin. Sugează cu ceva și ele Nu ca socialistă România. Șlape anti-electrocutare. Șlapa anti-electrocutare? Cu ce talpă groasă. Așa scrie? Așa cred. Așa crezi? Nu dacă sunt saboțile ăștia pentru fete, ca pe vremea Fete. lui Andre, Fete curentate. fete curentate. Oh, Ionuț, ce-am găsit noi aici? O sală de ședință. Fetiș. Fetișul canalului Niște Unii. Printre multele fetișuri, sala de ședință. Și dovada că în Urbex nu e vorba doar despre lipsă de igienă și pericol de a te contamina cu diverse bacterii, putem găsi și simboluri ale sănătății, cum ar fi o pungă preistorică de ceai de pui. Ia uite. Ne băgăm? Stai să iau o fasă. Ce este? Inundată? Mamă, ce pute. Mamă, ce candește aici. Puneți mă, Ionuț, masă, că e jale ce aici. Da, fuck. Nu chiar, adică nu am intrat cu piciorul în intră. Bă, tot ajungem în de-asta, nu? Bă, dar cât e el? Ce? Uite, asbest. Puneți masă, ia uite. Uite-l acolo. La conductă, îl vezi? Ăla care îmbracă. Ăla e asbest. Ia uite-l, frate, unde se duce asta, mă? După cum vedeți, aici au demolat într-o veselie. V-am propus că rămiți pe căprării, probabil că vor să facă ceva cu ele. O să cred cuptoare pe aici. It's like wandering through the wreckage of a spaceship from Alien. Ce faceți cu locul ăsta după privatizare, după ce ne-ați dat afară? Facem un spațiu cultural aici, frumos parc. Așa au votat locuitorii orașului. Locuitorii orașului Geneva? La Geneva? Locuitorii orașului Geneva. Suntem în Geneva aici. Geneva, exact. Uite păpușile de la Rădean. Dar tu o știi pe gheișa asta? Ai văzut-o vreodată? Eu cred că aveam pasta și pasta. Da, gheișa o știi? Dar pe negresă? Da, am avut-o și pe aia. Mamă, e neagră toată. Hai, fac sondaj de opinie, să vedem. Tovarășe Buzea, am găsit aici păpușile de la Rădeanca. Tu o știi pe gheișa asta? Nu ai văzut-o vreodată? Da. Dintre păpuși, dar pe negresă. Dar nu e gay. E gheișa, mă? Nu mai laboratorul ăla. Eu nu mai înțeleg. Asta vară când am fost, aici a trebuit să ne ascundem să stăm pe vină pentru că era poliția. Trecea pe aici o mașină de poliție, o patrulă. Așa cum să vedem. Ce? E mașina aici? Ce e acolo? A, da, uite mașina aici. Vezi? Sunt mașini aici. La trecut eram în grabă și nu am epuizat locul ăsta cum trebuie. Acum o să mergem din birou în birou, în birou, în birou. Asta pentru ce era? De pontajele astea. Deci asta este aparat de pontaj. Da, e că e jale ține asta. Au luat aici un devastator. The odorous fingerprint of the chemicals has contaminated the air in these labs. Facem niște exercițiatori.
E foarte mișto stingatorul ăsta. Așa, deci avem șeful echipei, Pircan Filip Mureșan Crava, alarmare echipei și anunțare incendiului, întreruperea curentului, deci sarcinile pe care le are șeful echipei când se întâmplă ceva nasol. Ce găsești aici? Calendar, nu știu. Ce este asta? Da, aia se rotește, nu? Bucățica aia. Ia, trage de aia. Azi e? Duminică, da? Dar ce era cu tipuța asta oare? Habar n-am. Uite și aia, nu știu. Super! Să vă fac poza aici. Uite, aici erau învoirile, mă. Erau trecuți ăștia care erau învoiți. Învoiți? Cei care se aflau în concediu. Splendid. Avem un câine afară, deci de asta va trebui să ne ferim. Ați auzit câinele? Crezi că pe aici? Crezi că latră că aude cum călcăm noi pe aici? Dacă nu e latră. Uite aia pe care am văzut noi cu omul ăla, e de acolo latră. De acolo latră, da. Deci trebuie să evităm zona asta. Ce se aude afară? Nu, ce stai și are muncesc. Nu? Era de la Dacia, sunt. Mișto. Oricum asta o cenzurăm. Dar asta era pentru exportul în China, Republica Populară Chineză. Vezi? Da, da, da. Așa avem Ce tare. plin de matrițe aici. Astea cred că le imprimau pe... Da, erau pe cutii astea imprimate. Aveai sigla imprimată, știi? Da, era doar cutii. Da, cutie fotografică. Da, aici avem camera obscură, camera de developare. Astă vară ne-am cam grăbit să filmăm. Și aici avem chiuvetele, unde era lichidul, de apa de developat. Acolo aveai becurile. Da, aici setai. Și niște setări. Uite, se mișcă cadrul ăsta, vezi? Se mișcă cadrul. Iar asta? Uite asta. Ce nu e așa? Se întâmplă ceva pe acolo? Nu e nimic, da? Uite-te, știi cum arată asta. Am văzut. E super, zici că e de asta de seismograf. We're now heading to the older section of the factory, with hangars dating from World War II. Aici e câine. Da. Trebuie cumva să-l ocolim ca nimic să nu înceapă să Poți să iei aici, înăuntru. Tu poți să iei screenshot ce mi-ai dat, era aici. Mașina, da. The former hangars are listed as heritage buildings. After the end of the World War, these high walls housed fighter jets. Ce mă arată splendid asta. Nu știu dacă se aude, dar în hala de lângă este un câine acolo, un dita mai dulăul. Când latră, ecoul lui se izbește de pereți. În hala asta. Cred că nu asta este. Cred că nu asta este. Ea cred că e împărțită pe anumite segmente. Știi? Acolo este, hala aia.
Asta să ne ducem și să ne vadă cineva. Sus așa ușurel. Da? Suntem expuși aici. Foarte mișto peisajul. Aici. Dar ne văd aia de pe acolo, nu? Nimica. Nu mă cred că e nimeni. Opa, vedeți că asta e șubrea de tare. Hai ca să mă uit pe hartă. Hai să facem aici, să facem ședință. Deci în ambele zone în care ne ducem, Da. ne apropiem de zonă activă. În ambele zone. A? În ambele locuri. Activă. Mă rog, acolo e o mașină, nu știu dacă e părăsită, e... Oricum, problema acolo e câinele ăla, nu? Nu, nu avem treabă cu câine. În spate. Asta așa, că noi suntem aici. Da. Asta așa pe aici am încurcat, dar începând de astea pe aici, eu pe astea am încercat să le viziteze. Așa. Și au prins pe cameră și au venit gardieni. Pe aici așa scrii, toate astea de aici din zi. Păi nu e aici câinele. Nu e aici câinele. Nu este. We're now walking through the vestiges of the former airfield. Unde e el? Partea cealaltă, pe acolo pe unde era fereastra aia goală. Hai să ne întoarcem. Nu e cameră, nu? Ia uite-te, vină încoace, vină încoace. Stai să mă uit puțin de aici. Lăsați-mă să mă uit. Nu știu dacă este ăsta. Câinele. Câinele pe care l-am auzit este în hala asta. N-avem curaj să intrăm pentru că nu știm peste ce dăm acolo. Iar dacă au băgat câine acolo, înseamnă că mai au lucruri aici. Uitați-vă ce ladă aici. Deci că e urs. Cine cu animalul ăsta? Ok, și mergem la asta două, da? Avem uși deschise. Haideți! Olala, aici avem instalații puține. Deci avem tot macarale, asta este secția role și avem tot macarale aici. De acolo a mai rămas și cabina șefului de secție, probabil. Cronos. The beauty of these steampunk cranes is simply breathtaking. Sunt mormane întregi de căcate de animal, dar nu ne dăm seama ce. Labele alea de afară păreau de urs. Nu doar de câine sau un mare duleu, dar frate, chiar dacă a fost câine aici, cât să te caci. Sunt tone întregi de căcat. Uitați, pe cale de animale. Uscate. Uitați-vă ce e aici, uitați. John is going to check the cabin of a gantry crane. We've been exploring now for 4 hours, and this is just the tip of the iceberg. Cuptoare sub presiune, nu? Deci aici avem niște cuptoare sub presiune. Băi, ce bijuterie. Și aici avem panoul central, jumurit. Și uite, avem asta. Am mai rămas hârtia asta. Da? Dar nu știu cum să numeam asta. Cum să numeam asta? Uite, au mai rămas aici piese, vezi? Uite.
Părea a fi curent electric, așa se aude. Ceva, se aude ceva ciudat acolo. Crezi că e vreun senzor? Nu, cred că nu. Ah, nu mă, de afară. N-a ascultat senzorul sunetul. We have a main objective. We're looking for some warehouses full of old electrical measuring devices and other industrial gadgets. Apropiate ce căutam. E posibil să fie aici televizorul ăsta afară. Asta era acolo. L-am găsit. Faci tu? Acum? Să că l-am găsit. Doesn't look like a security guard's car. In the attic, the sunlight gives us a sample of geometric harmony. Ce avem aici? O masă de desen. Foarte mișto. Foarte mișto este asta. Nu prea riscant pe aici. Să ieși. Uite pe acolo. Acolo sunt. Uite-te, nu te poți la acolo. Olala. Da. Haide, facem sprint sau vreți să ieșim? Ca să fim mai siguri, fără să ne avem cred și alte chestii. Cum vreți voi? Putem să ne întoarcem la aia cu ușile albastre de acolo și o luăm așa. Și o luăm cât... E aceeași hală, mi se pare. Nu știu dacă e aceeași, dar... Da, să fie, ar fi frumos să ducă vis-a-vis. Ia dă, ai... Să cabele ce fac, nu fă nimic. Par lăsate de izberi. Par lăsate de izberi, știu. Astea sunt magazinele pe care le căutăm noi. Pentru asta am venit de fapt aici. This industrial platform is simply endless, as if it were a living organism using our lack of attention to multiply. Ah, tu vorbești serios? Oh. Uite ce am găsit bunker. Am nevoie de lanternă. Arma la rețea apă. Puneți masă. Îți dau masă? Am făcut pe 3 aici. Ia mă, că și uite-te și masă. Da, așa ceva nu e chiar bunker asta, e un soi de adăpost aici unde țineau astea de în caz de urgență, de protecție chimică, toate echipamentele le aveau aici. Ce este acolo? Și uitați-vă aici. Deci avem aici toate căștile astea, tuburi de oxigen de la măștile de gaze, frate, și avem, uite, avem gențunoși de gaze, care sunt în ultimul hal. Uite, avem acolo filtru, în care asta rămânea, asta era manual, filtru manual de la aer. Și aici avem gențele cu măști de gaze. Sistem manual de filtrare? Da, sistem manual de gaze. Vai. S-aude vreun câine? Stăteau și dădeau la panivelă, să bage aia. Oribil. Când rămâneai fără. Rămâneai fără, da. Asta e starea de mine. Una întinsă, văd că e jos aici. Ia. Armă bacteriologică. Ia cu frumoasă lumină. Așa, da. Mamă, păcat că... Nu merge curățat ceva? La și mai zonă.
Încercăm să facem puțină, să ne dăm seama, să limpezim un pic imaginile astea. Mamă, cum se ridică la ce faci tu acolo. Mucegai, nu știu ce este ăla. Aici suntem la. Dacă o să intru eu acolo să le ridic pe alea. Și voi faceți poze, faceți celelalte. Vlad, te duci în camera de vis-a-vis să te uiți la afișele. Sunt astea și ce simbolizează. Infectoare radioactivă. Da. Văd cum stau ca paparații aici să facă poze la toate astea. Spre adăpost. Spre adăpost. Da, l-am făcut. Mereu. Ai văzut afișele alea? Alea două, în stânga de aici. Astea albaștri, s-ar ai tot cu adăpost, cred. Da, vedeți cum spre adăpost. Nice. Și acum cutiile astea. Par goale. Au ajuns și aici tărgi. Au ajuns și aici tărgi. Le-au scos de acolo. Uite-l că merge. Merge, da. Hai, repede. Da, hai repede. Asta s-a văzut. Aici sunt alea. Vezi foarte multe mâși de soare. Mâși de sudură. Uite mă, asta este. Aici este. Yes, this is the gadget paradise we've been looking for. Este un ampermetru. Ampermetru? Mii de ampermetru. Cam așa. Da, uite frate, cine e aici? Băi, băiatule, ce e aici? Bă! O, la, la! Ce avem aici, mă? Piese? Ia uite ce e aici. Sunt astea.
Eu ce e? Thieves ravaged this place like an invasion of locusts from the Old Testament. Da, nici eu nu mai știu cum se numește asta. N-am văzut niciodată așa. Hai că n-am ajuns pe aici, Vlad. Ce asta, mă? Ia uite, băi, ce este, mă? Ia uite, mă, ce este aici, frate, dar asta e modificată. Băi, băi, Tor. ia uite, mă. Vino încoace mai în lumină, că stai în... Uite aici. Dar de ce nu mai în camera aia? Hai, vino încoace. Ca să trag și poze. Ia, mă, ia întoarce să vedem ce monstru. Ia uite, mă, ce este. Doamne Dumnezeu. Ce-ai găsit, mă, băiatule, ce e ăsta? Habar n-am. Doamne, ce este ăsta? Și se reglează într-un fel? Nu știu ce. Cum se debumpaie, da. Mamă, ce finețe. Și ce erau alea? Tot felul de chestii erau puse pe Ia aici. scoate asta. Dar astea erau, cred că erau niște mostre de aliaj, nu? Probabil. Probabil, nu știu, nu știu. Ia, adu-una mai aproape de obiectiv. Focus. Aha, gata. Deci deja suntem năuciți, efectiv. La sub de energie tot scormonitul ăsta aici. Pur și nu se mai termină. Ia uite, mă, ce mișto se vede furnalul aici. O să trag eu o poză imediat. Mamă, ce două boxe zâmbărețe. Ia uite-te cum arată. Mamă, sunt splendide astea. Mamă, sunt superbe astea. Tovarășe, ai filmat tu? Tovarășe, stinzi lumina? Ai controlat dacă nu sunt obiecte sau materiale care ar putea provoca incendii? Nu merge deschis mai mult, Ia uite, mă, ce e aici, fii atent. Ia uite ce e aici. Conductmetru. Hai să facem, să fim silențioși, da?
Asta nu mai știi ce e. No, mai e. Am găsit un aparat care nu știe ce e. Asta n-am folosit. Ce ai găsit, frățior, acolo? Megatron. Megatron. Ia uitați-vă ce avem aici. Să le punem la loc. Am mai văzut acolo sus. Și avem o etuvă aici. Bă, dar asta urma funcționa oare? Da. Cred că da, E țiclu. parte sus. Asta parcă nu funcționează. Intrare curent alternativ, curent continuu. A? Să nu fie lângă, că mai e o... Our exploration has come to an end. It's time to say goodbye to this planet of scrap metal. We leave exhausted and feeling that, for about 7 hours, the almost psychedelic vastness of this place has led us through a dizzying edition of Fort Boyard. At the end, a message to our Romanian subscribers. If you want to know more about our channel, you can read an essay published in the famous cultural magazine Matka. You can buy it by clicking on the link in the description.